Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Minecraft 1.14. Am văzut că mi-au lăsat niște idei pentru care să le fac aici, în zona asta. Vă mulțumesc frumos, ideea e că nu prea s-au potrivit. Nu prea se potrivesc neapărat, adică de ce aș face o zonă cu corturi dacă sunt lângă casă? Adică, înțelegeți? Ei, și mai a fost o idee cu hambarul. Dar asta deja aveam un plan când am postat clipul și deja am apucat să-l construiesc aici. Și am făcut aici un hambar frumos. Avem oi, vaci, găini, porci, un villager. El trece pe aici frumos. Se face noapte. Hai să mergem să dormim. Bun. Și o să vă arăt imediat ce facem noi în acest episod. Ei bine, avem prima noastră fermă automată. Da, s-a făcut noapte sau mai stau puțin? Nu știu. Nu pot să dau. Haide! Mă, aș face un ceas să-l pun pe aici, pe undeva. Mamă, ce frumos se vede. Dacă că vă rupe la ochi, știu. Mamă, și mai filmez și eu ziua, după cum vedeți. E altceva, e frumos. Haide. Așa. Mă lăsa să dorm. Da, deci nu uitați să apăsați butonul de like și să lăsați în continuare idei de construcții pe care vreți să le facem pe harta asta, pentru că eu în acest episod, în primul rând, că o să fac o carte de aia cu scris, dar nu mai știu cum se face. Deci chiar nu mai știu cum se face. Dar în primul rând o să avem nevoie de cable, ceva cable și de un crafting table. E4. Bun. Așa. Bun. Hai să vedem. Că trebuie să modelăm și noi puțin acolo la fermă, dar voi încă n-ați văzut-o. Da, hai să vă arăt întâi în partea aia. Aici am făcut pentru ideea cu corturile în zona asta. Uitați. Aici am făcut chestia asta așa, nu știu, nu e nimic super wow. E pur și simplu un fel de acoperiș, ceva peste chestia asta, cu niște pilări. Ce se aude aici, am făcut un fel de lift pentru item, în caz că vrem să tăiem mai mulți copaci de genul. Și plus de asta că m-a ajutat foarte mult la câți construcții și chestii. Aici e un clock de ăsta care merge non-stop, care activează dropper-ul ăsta. Și frumos, elegant cât de cât, stai așa. Eu o să-mi arunce itemele de sus, aici, în ăsta și mi-ajung în chest. Dar aici am făcut zona asta. Pur și simplu, astea le bag aici, în ăsta și le dau jos. Aici am făcut zona pentru ideea voastră cu corturile. Aici o să apară, e nu chiar lângă, pentru că o să fie deranjantă chestia asta, dar aici, nu știu, trebuie să mă apuc de tăiat copaci și de făcut niște terraforming pe aici. Cred. Să facem o zonă de aia de camping frumoasă, nu? Da. Deci, cam asta am făcut aici. Hai că pot să mă arunc pe aici, cred. Ia să vedem. Mi iese? Nu iese. Ba, și au. Am feather falling pe ăștia? Nu, am depth strider. Cred că pe ceilalți am de feather falling. Da. Hai să mergem să facem acolo. Încă n-am făcut nici drumul către ferma asta, dar e prima noastră fermă automată, țineți minte. Aici asta, zona asta va fi zona cu fermele. Nu știu dacă v-am arătat așa, dacă ați văzut, dar aici, mă rog, am făcut terraforming. Și cred că deja v-ați dat seama, este o fermă automată de lână. Frumos acționată cu un minecart, un dropper și un chest. Deja avem 7 lână frumos și trebuie să modelăm și noi pe aici puțin să facem să arate cât de cât. Așa că let's do some stairs. Dacă că ajung astea, nu facem mai mare dată. Let's.
Vamos. Bom, achar frumos. Nu cred că încurcă cu nimic dacă fac chestia asta, nu? Nu, și hai să facem... Stai cam la mine. Asta să facem pe aici cu cabl. Hai facem, uite, peretele ăsta, facem cu cabl. Hai că nu rupe lopata asta dacă e ceva. Nu stric nimic dacă intru aici puțin în ăsta. Hai că am intrat. Cu lopata. Aici n-aș strica, aș face decât puțin aici, așa. Pentru că vreau să ajung acolo, zona aia, să fie frumos. Bă, dar aici gen, de ce e așa? Că gen, pur și simplu nu am nevoie de zona asta aici. Pur și simplu așa. Dar de fapt stai mă că pot să fac, că n-are treabă, că las blocul ăla acolo care e sub les și aia e. Da. Mi-e să nu alunece blocul. Bam. Așa. Nu prea, nu vreau să fac ceva super wow aici cu nu știu ce modele pentru că nu... Nu are rost. Stai că uite cum am văzut aici că e o problemă. Să fac atunci chestia asta așa. Nu așa. Da, vreau să-l fac și așa. Bine, las așa. Da, apoi am făcut chestia asta aici. Aici o să ne apucăm de zona pentru, aici o să facem sus, aici o să facem o moare de vânt. Și am zis că în direcția asta, eu mă gândesc că în direcția să facem ferma automată de legume și mai știu eu ce. Și uitați acolo bambus, hâți. N-am topor, n-am topor, băi, ești nebun, să mergem să facem un topor. Dar hai să facem repede o carte. Bă, ferma asta să zic că merge bine, deși cred că aș mări eu și aș mai face o de asta, dar mă gândesc, pentru că nu merge, stai că avem o bucată de dirt aici, nu merge tocmai cum la viteza la care mi-aș dori și nu cred că ar strica să mai fac una fix aici lângă. Care să meargă frumos aici. Eu zic că ar fi ok. Mă fac măcar încă una, nu știu. Lăsați și voi acolo jos în comentarii. Bun. Hai să ne întoarcem. Stați că să facem și aici o ieșire în partea asta, pentru că n-ai ce faci, dar poate facem aici o poartă ceva frumos, ca să facem o ieșire în direcția asta spre ferme. Și hai să facem, ce mi-a zis că facem, o carte, dar nu știu cum se face. Deci, sincer, chiar nu mai știu cum se face o carte de-aia, fraților, care poți să scrii. Bam. Stai că asta avem nevoie, am uitat să pun lumină pe acolo, Hai să vedem acum, avem vreo carte pe aici. Da, și am avut și un wave de ăsta de... Deci, și să-mi spuneți ce vreți să facem cu bannerele astea. Eu n-am nicio idee. Empty map. Forță. Am un empty map care nu mai e empty map. Ok. În primul rând, cred că avem nevoie de o carte. Că avem nevoie de d-astea. Paper avem. De ce aș mai putea avea nevoie? Abar n-am, să vedem. Că sigur trebuie să mai apară pe aici cartea aia. Ce s-ar bun? Stic. Hmm.
Și mai atât că pot să fac, stai. Că eram la bug deja. Uite asta. Oh, avem nevoie de insect, ok. Hai să facem rost de un insect. Sau chiar nu avem niciun insect pe aici? Ce-i cu redstone? Bine, nu știu ce caută în astea, că nu... Ar avea treabă. Da, ok, n-avem insect. Hai să mergem să luăm. Ați văzut că unele episoade am shader, unele nu am... Nu le mai scot pentru că lucrez și noaptea pe ăsta și... Și nu se vede, gen noaptea în joc. Să nu-i pe aici. Hai că l-am stricat. Nu mai știu ce are. Iar mi s-a stricat ăsta, de oare l-am făcut. Hai, John, hai că știu că... Știu că ești pe aici. Un pește. Uite-l. Te-am văzut, firea dreacă de caracatiță. Așa, am făcut rost de 3 insecuri. Că-ți frumos. Bam. Și acum cred că putem să facem o carte din aia în care să scriem. Ne căutăm. Deci avem nevoie de un ăsta, că facem o carte și acum bam, bam și bam. It's what the fuck? What? Black? Nu știu, mi s-a părut că pot să craftez ceva din alea. Doar mi s-a părut. Bun. Și acum avem pagina 1 din 1. Deci, și o să pun aici sugestite. A. Bun. Două puncte și avem așa. Prima dată am făcut hambarul, deci nu mai are rost. Ce să facem? Ce să facem? Am zis că facem zona cu corturi. Și acum avem aici și putem să scriem. Deci nu uitați ca în fiecare episod de acum încolo să lăsați sugestii pentru ce ați vrea să construim. Iar eu voi încerca să le fac cât îmi permite și mie timp. Da. Ne vedem data viitoare. Ciao, bă, pa, pa.